Da, chiar. Cei cu pantalonii scurți înainte, dacă vreți să luați startul mai repede, vă dați pantalonii jos. Haide, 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 haide! Să țipați cum se eliberează un cronometru, da? Numărul 29 și 57. Dai! Deosebit de agresivă. 80. Bine! Și 95, încă o dată. Dai tare! Au terminat? 93 și el cu o cască full face, la modă. Fugi, dai! Dai tare! Ești după marcajele astea, da? Vezi cum merg. Și și-o pun, nu ți-e greu. Vreau în ultima tură după ce... O altă competiție importantă, la mare concurență cu ceea ce se întâmplă astăzi la Iași, sunt campionatele mondiale din Elveția. Vremea foarte asemănătoare. Numărul 27. Dai tare, bagă! De ce merg ăștia așa încet pe aici? Nu înțeleg. Aici trebuie să-i dai viteză să zboare, leagă. Hai că vedem ce mai fac. Hai că vreau să prind un start. A tău, hei, să termine ăștia după aia. Hai, bine. Hai una, hai Marcu! Dar știa, Cu numărul 88, pardon, nu 68. Bine, dai. 29. Bagă. Nu, mai are una. 80. Hai, repede. 57. 95. Bine, dai. Te oprești. Numărul 51, urmat îndeaproape de numărul 108. Bravo! 109, Hai, 108. dai. Mai ai, de-a treia. Prinde casca aia. Hai, acum poți să pleci. S-a eliberat un cronometru? 65. Mirela, lasă-te. 93. 94, ai pantalon? Încă un concurent, numărul 93. Dai. 65, ești pregătit de start? Ești pregătit? Da. 3, 2, atenție, start! Dai, bravo, foarte bine. Hai. 97. Ok. It's all good. Marcu, cine are Marcu? 104. Nu prește cronometru. Și prește. Bravo, 104, ultima. Cât are? S-a eliberat un cronometru? 29, tare. Bine. Nu terminat? Terminat. John! Domnișoara numărul 41. Ești gata? Mai poți? E Tudor! Domnișoara Tudor! Stai o clipă să treacă cei doi concurenți. 88, l-ați notat? Asta nu a terminat? 80. 80. Eu nu am știut. Bagă la legării. Numărul 41. Pregătită de start? 3, 2, atenție, go! Dai, Tudor, dai. Era Tudor. Haideți să fie